Vreau să vă dau un verset în dimineața aceasta. Hristos în voi nădejdea slavei. Mă uit la dumneavoastră și vreau să vă spun că mi se umple inima de bucurie. Și sunt multe motive, dar unul dintre ele pentru că în primul rând vă văd aici. Văd că băncile sunt pline. Mi-aduc aminte, cu câtva timp în urmă mă uitam și erau câțiva așa înfrăștiați și școlia și mă gândeam, Doamne, Tu cunoști lucrarea aceasta care a început și e sub supravegherea Ta și noi ne îngrijorăm de multe lucruri. Dar eu știu că dacă spațiul ăsta a trebuit să fie așa mare, eu știu că Tu știi de ce. Și mă încredințez în Tine. Vreau să le spun prietenilor că eu personal mă rog pentru toți. Să știe lucrul ăsta. Și vreau să le spun că mă bucur mult pentru ei. Sunt câțiva care sunt mai vechi. Și am pus înaintea lui Dumnezeu ca să-i determine să ia această decizie și să hotărască pentru Domnul Iisus. Eu am experimentat această bucurie, bucuria mântuirii, și nu pot să vă redau în cuvinte decât pot să vă spun, treceți și dumneavoastră pe acolo unde am trecut eu și o să vedeți și o să înțelegeți. Toată viața noastră care o trăim aici pe pământ e o viață trecătoare. E o viață zbuciumată. Mântuitorul nostru spune că ce ar folosi unui om să câștige toată lumea dacă își pierde sufletul. Haideți să ne îngrijim de sufletul nostru și mai ales în dimineața aceasta. Haideți să încercăm să-L hrănim. Avem la dispoziție Cuvântul lui Dumnezeu, El ne vorbește și în dimineața aceasta vrea să ne învețe ceva și dorința mea e ca să străpungă inimile și să ne convingă pe fiecare de felul nostru în care suntem și să ne determine să fim așa cum îi place Lui. Și astăzi avem o lecție frumoasă. O lecție mai frumoasă una ca cealaltă. Dumnezeu vorbește, păcatul este judecat. Suntem în cartea lui Ezechiel, avem ceva mai mult de citit în dimineața aceasta. V-aș provoca, chiar dacă pierdem un pic de timp, mai mult să deschideți cărțile și vreau, mă uit în partea asta, cu coada ochiului, vreau să-i văd activ pe tineri și vreau să-i implice în text. Deci, Ezechiel 6 de la 1 la 10, 11 de la 1 la 21 și 22 de la 23 la 30. Versetul de aur e capitolul 22, versetul 30, prima parte. Deci, Dumnezeu vorbește, păcatul este judecat. Haideți să intrăm. Voi citi o parte eu, până atunci deschideți cu toții Bibliile și hotărâți-vă care vreți să citiți mai departe. Cuvântul Domnului mi-a vorbit astfel. Fiul omului, întoarceți fața spre munții lui Israel. Prorocește împotriva lor și zi. Munți ai lui Israel, ascultați cuvântul Domnului, Dumnezeul. Așa vorbește Domnul Dumnezeu către munți și dealuri, către văgăuni și văi. Iată, voi aduce sabia împotriva voastră și vă voi nimici înălțimile. Altarele voastre vor fi pustite, stâlpii voștri închinați soarelui vor fi sfărâmați și voi face ca morții voștri să cadă înaintea idolilor voștri. Voi pune trupurile moarte ale copiilor lui Israel înaintea idolilor lor și voi risipi oasele în jurul altarelor voastre. Pretutindeni pe unde locuiți, cetățile vă vor fi nimicite și înălțimile pustite. Altarele voastre vor fi surpate și părăsite, idolii voștri vor fi sfărâmați și vor pieri, stâlpii voștri închinați soarelui vor fi tăiați și lucrările voastre nimicite. Morții vor cădea în mijlocul vostru și veți ști că eu sunt Domnul. Dar voi lăsa câteva rămășițe dintre voi care vor scăpa de sabie printre neamuri când veți fi risipiți în felurite țări și cei ce vor scăpa
din voi își vor aduce aminte de mine, printre neamuri unde vor fi robi, pentru că le voi zdrobi inima, prea curvară și necredincioasă, și ochii care au privit după idolii lor. Atunci le va fi scârbă de ei înșiși din pricina mișeliilor pe care le-au făcut, din pricina tuturor rugăciunilor lor. Și vor ști că eu sunt Domnul și că nu degeaba i-am amenințat, că le voi trimite toate aceste rele. Deci, capitolul 11, de la 1 la 21. Duhul m-a răpit și m-a dus la poarta de răsărit, a casei Domnului care caută spre răsărit. Și iată că la intrarea porții erau 25 de oameni și în mijlocul lor am văzut pe Lazania, fiul lui Azur, și pe Pelatia, fiul lui Benaia, căpeteniile poporului. Și Domnul mi-a zis: fiul omului, aceștia sunt oamenii care fac planuri nelegiuite și dau sfaturi rele în cetatea aceasta. Ei zic, nu este încă vremea potrivită ca să zicem case. Cetatea este cazanul și noi suntem carnea. De aceea prorocește împotriva lor, prorocește fiul omului. Atunci Duhul Domnului a căzut peste mine și mi-a zis: spune așa vorbește Domnul. Astfel vorbiți voi, casa lui Israel, și ce vă vine în gând știu foarte bine. Haide, îndrăziți. Nu mai știe nimeni să citească. Ați făcut o mulțime de omoruri în cetatea aceasta și ați umplut ulițele cu cei uciși. De aceea așa vorbește Domnul Dumnezeu. Morții voștri pe care i-ați întins în mijlocul cetății acesteia sunt carnea și ea este cazanul, dar voi veți fi scoși afară din ea. Vă temeți de sabie, dar eu voi aduce sabie peste voi, zice Domnul Dumnezeu. Vă voi scoate din cetatea aceasta, vă voi da în mâinile străinilor și voi împlini judecățile mele împotriva voastră. Veți cădea loviți de sabie, vă voi judeca la hotarul lui Israel și veți ști că eu sunt Domnul. Da. Cetatea aceasta nu va fi cazanul vostru și voi nu veți fi carnea din el, ci la hotarul lui Israel vă voi judeca. Mai departe, e până la 20. Cine vrea să facă? Hai. Haideți. Veți ști că eu sunt Domnul, ale cărui porunci nu le-ați urmat și ale cărui legi nu le-ați împlinit și ați lucrat după obiceiurile neamurilor care vă înconjoară. Pe când proroceam eu, a murit Pelatia, fiul lui Benai. Eu am căzut cu fața la pământ și am strigat cu glas tare: ah, Doamne Dumnezeule, vrei să nimicești Tu și ce a mai rămas din Israel? Și cuvântul Domnului mi-a vorbit astfel: fiul omului, frații tăi, cei din robie și toată casa lui Israel sunt aceia despre care zic locuitorii Ierusalimului. Ei sunt departe de Domnul. Țara mi-a fost dată nouă în stăpânire. De aceea spune despre ei: așa vorbește Domnul Dumnezeu. Dacă îi țin depărtați printre neamuri, dacă i-am nesipit în felurile țării, în felurite țări, totuși le-am pus în templu pentru câteva vreme, în țara în care au venit. Hai, Mihai, citește mai. De aceea să le spui, așa vorbește Domnul Dumnezeu: vă voi strânge din mijlocul popoarelor, vă voi aduna iarăși din țările în care sunteți risipiți și vă voi da țara lui Israel. Și când vor veni în ea, voi scoate de acolo toți idolii și toate urăciunile. Le voi da o altă inimă și voi pune un duh nou în voi și voi lua din trupul lor inima de piatră și le voi da o inimă de carne, ca să urmeze poruncile mele, să păzească și să împlinească legile mele. Și ei vor fi poporul meu, iar eu voi fi Dumnezeul lor. Și de la 22, de la 23 la 30. Deci, capitolul 22, de la 23 la 30. Cine vrea să continue? Cuvântul Domnului mi-a vorbit astăzi: fiul omului, spune Ierusalimului, este o țară necurată și neudată de ploaie în ziua mâniei. Mai marii lui uneltesc în mijlocul lui ca să înghită sufletele ca un leu care răvnește și își sfâșie prada, pun mâna pe bogății, lucruri scumpe și măresc numărul văduvelor în mijlocul lui. Preoții lui calcă legea mea și împingăresc lucrurile mele sfinte, nu fac nicio deosebire între
între ce este sfânt și ce nu este sfânt, nici nu învață pe oameni să facă deosebire între ce este necurat și ce este curat, își întorc ochii de la sabatele mele și sunt pângărit în mijlocul lor. Căpetenile lui sunt în mijlocul lui ca niște lupi care sfâșie prada, varsă sânge, pierd suflete, numai ca să-și potolească lăcomia de bani. Prorocii lui au urmat ei tencuieli de Iisus, vedenii înșelătoare, prorocii mincinoase. Ei zic, așa vorbește Domnul Dumnezeu și Domnul nu le-a vorbit. Poporul din țară se legă la silnicie, fură, asuprește pe cel nenorocit și pe cel lipsit, calcă în picioare pe străini împotriva oricărei dreptăți. Caut printre ei un om care să înalțe un zid și să stea în mijlocul spărturii înaintea mea pentru țară, ca să nu nimicesc, dar nu găsesc niciunul. Amin. Versetul 30, versetul de aur. Caut printre ei un om care să înalțe un zid și să stea în mijlocul spărturii înaintea mea pentru țară, ca să nu nimicesc. Dumnezeu vorbește, păcatul este judecat. În lecția noastră de astăzi avem 3 puncte. Și aș vrea să le rețineți. Primul, Dumnezeu va judeca idolii de care oamenii și-au legat viața. Deci acum vorbim despre text. E vorba despre text. Lecția aceasta are aplicație și la viața noastră. Punctul 2. Dumnezeu va judeca planurile și gândurile nelegiuite ale oamenilor. Și punctul 3. Dumnezeu va judeca întreaga țară, dar poate folosi un singur om pentru a o binecuvânta. Caut un om care să stea în spărtură. Și omul ăla e greu de găsit. Ideea centrală a lecției este următoarea. Dumnezeu îi descoperă lui Ezechiel planul său de a pedepsi creația pentru păcatul oamenilor, de a venera idolii și pentru nelegiuirea în care trăiesc. Știm că Ezechiel a fost proroc și așa cum am spus mai înainte, datoria unui proroc era să... ce să facă? Care era datoria prorocului din Vechiul Testament? Care? Să transmită mesajul lui Dumnezeu. Dar așa cum este, așa cum vine de la Dumnezeu. Pentru că acolo am învățat că sunt și proroci care vorbesc de la ei. Și să știți că și astăzi sunt. Scopul acestei lecții este să ne învețe că Dumnezeu cunoaște păcatul ascuns. Și vreau să vă spun ceva. De oameni ne ascundem. Oamenii păcălim, dar pe Dumnezeu nu reușim niciodată. Pentru că El cunoaște inima noastră. Și lecția de astăzi spune așa. Inima de piatră le voi sfărâma și le voi da o inimă nouă. Am citit în textul nostru și am văzut cum trăia poporul Israel. Felul în care trăia, felul în care gândea. Felul în care slujitorii lui, care erau puși ca să le vestească cuvântul lui Dumnezeu și de multe ori nu făceau lucrul ăsta, vesteau cuvântul lor, felul în care trăiau slujitorii lui Israel și din tot ceea ce am citit în acest pasaj, observăm că face referire Dumnezeu mai mult la latura umană. Vorbește despre noi, despre oameni, despre felul nostru de a fi, de a trăi ca oameni. Și descoperim și vedem că suntem niște oameni păcătoși. Acest lucru l-a descoperit și Ezechiel atunci când s-a întâlnit cu Dumnezeu. L-a cunoscut pe Dumnezeu cel Sfânt. Și atunci și-a văzut păcătoșenia lui.
Dumnezeu dorește același lucru și cu noi. Dorește ca să-L cunoaștem. Dacă Dumnezeu, în vechime, a vorbit oamenilor într-un fel, astăzi ne vorbește prin cuvântul Lui. Și Dumnezeu vrea ca să-L cunoaștem. Și în dimineața aceasta vrea să-L cunoaștem pe El. Noi fiecare ne cunoaștem pe noi. Ne cunoaștem. Ne știm cine suntem. Ne știm slăbiciunile. Și dacă am uitat câte ceva în dimineața aceasta, Dumnezeu vrea să ne aducă aminte cum suntem, cine suntem noi și ce dorește El de fapt de la noi. Așa cum am spus, Dumnezeu va judeca idolii de care oamenii și-au legat viața. Știm că poporul Israel a primit poruncă de la Dumnezeu ca să distrugă toate popoarele din Canaan, pentru ca să nu le fie un model, pentru ca să nu le fie un prilej de păcătuire. Dar ei n-au făcut așa. Și ei au păcătuit. Au început să copieze felul lor de închinare și au făcut idoli și de regulă acești idoli îi făceau pe înălțimi. Ei împrumutase această practică păgână pentru că ei așa credeau păgânii că fiind mai sus, sunt mai aproape de Creator. Și Solomon, în nebunia lui, dacă n-a avut înălțimi prea aproape pe lângă Ierusalim, le-a făcut, le-a ridicat. Pentru că a fost târât de femeile pe care el le-a luat. Și a trebuit să le facă la fiecare câte un altar. Pentru religia, pentru legea ei. Deci observăm că poporul a avut tendința să copieze celelalte, poporul Israel, celelalte popoare, celelalte nații care nu cunoșteau pe Dumnezeu și care nu știau cum trebuie să îi se închine. Și astăzi sunt oameni care nu-L cunosc pe Dumnezeu și care nu știu cum trebuie să îi se închine. Și ei spun așa: mă duc la casa de rugăciune, că dacă sunt acolo și ascult ceva, poate că Dumnezeu mă simpatizează și pe mine și se îndură de mine. Nu vă amăgiți cu gândurile astea. Dumnezeu vrea inima noastră. Omul mai zice așa, se compară cu ceilalți. Păi, uite, eu n-am furat, n-am omorât, uite, eu l-am făcut. E felul nostru de a ne ascunde, de a ne motiva. Dumnezeu nu vrea asta de la noi. Dumnezeu vrea inima noastră. Omul are tendința de a se păcăli pe el însuși. În dimineața aceasta, Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că El vrea ca inima noastră de piatră să o sfărâme. Pentru că și inima noastră e o inimă de piatră. Așa cum a avut-o și poporul Israel. Dumnezeu îi spune printre altele, ești un popor încăpățânat. Așa îi spune. Ești un popor încăpățânat. A trimis atâtea proroci la el și poporul n-a vrut să se pocăiască. Dumnezeu, așa cum am spus, judecă idolii de care omul este legat. Observăm că în textul nostru Dumnezeu vorbește munților în felul în care El ar fi vinovat. Vorbește creației în care ea ar fi vinovată. Dar, de fapt, este un fel de a vorbi omului, de a vorbi poporului evreu. E adevărat că el s-a slujit de natură ca să se închine într-un fel în care Dumnezeu nu i-a plăcut, dar în textul nostru, acolo când Dumnezeu se adresează munților și creației, de fapt, se adresează poporului. Este un fel de a-i vorbi ca el să înțeleagă. Apoi, așa cum am spus, Dumnezeu și cum am menționat în câteva cuvinte, Dumnezeu judecă gândurile noastre ascunse. Câte gânduri ascunse nu sunt în mintea noastră și în inima noastră? Sunt multe. Omul e capabil de multe lucruri rele și urâte care nu-i plac chiar lui, necum lui Dumnezeu. Trebuie să știm că Dumnezeu judecă toate aceste lucruri.
nu mă refer la ucideri, mă refer la păcatele ascunse, nu la cele care se văd. La păcatele ascunse, invidia, ura, mândria, disprețul. Sunt atâtea păcate ascunse care sunt în noi și care de multe ori ele ies la lucru. Ele lucrează. Ele nu se văd. Ele se văd mai mult în atitudinea noastră, în comportamentul nostru, dar ele sunt ascunse, sunt acolo. Și Dumnezeu spune că și pe alea le va judeca. Cuvântul lui Dumnezeu spune: judecați-vă pe voi înșivă și vedeți dacă sunteți în credință. Deci trebuie să fim foarte atenți ce facem cu gândurile noastre. Slujitorii lui Dumnezeu care slujeau la templu aveau atâtea lucruri în inima lor pe care Dumnezeu le-a descoperit. Ei vorbeau poporului într-un fel și trăiau în alt fel. Ei aduceau jertfe balilor, ei proroceau și aduceau poporului învățătură și cuvinte care nu erau de la Dumnezeu. Și Dumnezeu i-a condamnat. Lui Dumnezeu nu-i place să fim duplicitari. Lui Dumnezeu îi place ca să fim sinceri. Și în dimineața aceasta vrea să-i spună oricărui suflet care a venit aici și crede că se poate ascunde de Dumnezeu într-un fel duplicitar. Într-un fel în care eu am menționat mai înainte. Dumnezeu vrea să venim sinceri. Dacă ne e rușine cu noi așa cum suntem, nu e nicio problemă. Să ne fie rușine. Dacă ne e rușine, înseamnă că nu o să mai facem. Asta înseamnă să venim înaintea lui Dumnezeu sincer. Așa cum suntem. Și dacă aici, în casa Domnului, ne e rușine să venim și să îi spunem: Doamne, sunt rău, și să-i spunem așa cum suntem, să facem lucrul ăsta acasă. Acasă la noi, când ne închidem în odăița noastră. Să recunoaștem că suntem duplicitari. Să recunoaștem că suntem răi. Să recunoaștem că venim aici la casa Domnului ca la un spectacol. Și nu ne interesează prea mult cuvântul lui Dumnezeu. Ne interesează să comentăm, să ne cunoaștem mai mult, să discutăm anumite lucruri. Dar nu ne interesează cuvântul lui Dumnezeu care ne vorbește și care vrea să ne schimbe. Noi nu știm multe lucruri, multe aspecte ale vieții. De trăire, relația dintre noi, dintre oameni, mai ales dintre creștini, dintre copiii Domnului. Sunt încă multe lucruri care le facem și lui Dumnezeu nu-i place. Să nu se audă din gura voastră cuvinte porcoase, cuvinte cu subînțeles. Multe lucruri vrea să ne învețe Dumnezeu. Dar dacă noi suntem atenți aici, la cuvântul Lui, ele intră în mintea noastră și în inima noastră. Și cuvântul lui Dumnezeu are putere să ne schimbe. Dumnezeu caută un om. Dumnezeu, chiar dacă toată cetatea aceasta, chiar dacă toată comuna aceasta e vinovată înaintea lui Dumnezeu, așa spune în text, El caută un singur om. El va cruța această cetate pentru un singur om care e gata să vină să stea la spărtură. Să vină să stea înaintea lui Dumnezeu și să mijlocească pentru cetate. Caută un om și astăzi. Dumnezeu și astăzi caută un om care să-i pese de popor, care să-l doară, care să-i pese de cei nemântuiți, care să vină și să le declare cuvântul lui Dumnezeu, să le facă de cunoscut cuvântul lui Dumnezeu curat, așa cum El vrea să-l prezinte oamenilor ca ei să-l înțeleagă și să-l doară că ei trăiesc în păcat și că ei merg la pierzare. Și în încheiere aș vrea să spun cei care sunt chemați la slujire au datoria ca să îi învețe pe ceilalți, dar și ceilalți care ascultă
nu numai lucrătorii din Biserica Audatoria, ca și ei la rândul lor, să investească lângă ei. Pentru că Dumnezeu vrea ca toți să fim lucrători. Dar așa cum am mai spus de multe ori, ca să fim lucrători, trebuie să venim înaintea lui Dumnezeu cu pocăință. Trebuie să ne curățim, trebuie să fim niște vase alese, ca El să poată să ne folosească și pe noi în lucrarea de câștigare de suflete. Dumnezeu să ne dea putere în dimineața asta la fiecare și înțelepciune, ca să ne pocăim acolo unde suntem greșiți. Amin.